atunci când combini amidon cu iod, dă o reacție albastră. Astfel îți dai seama că brânza a fost îngroșată artificial și nu prin fermentație. Astăzi ne uităm la brânzeturi să vedem care au amidon și care sunt prin fermentație naturală. Este foarte important ca brânza să nu aibă amidon. Nu are ce să caute amidon în lactate. Este cel mai periculos, dar crește indicele glicemic. De ce să pun pe pită amidon la copiii mei? Și ne uităm un picuț aici. Brânzica aceasta am pus-o strategic la mijloc pentru că brânzică mai tare. Nu scrie pe ea că are amidon, dar are amidon. Se vede foarte bine că are amidon. Asta la altă are amidon, cred că și scrie pe ea că are amidon și chiar are mult amidon. Aceasta, care nu scrie pe ea că are amidon, dar am descoperit că are amidon. Avem aceasta pe care scrie că are o grămadă de agenți de îngroșare și chiar are foarte mult, se vede clar. Și aceasta, care este o brânzică destul de ok. Am văzut că nu are așa de mult amidon, foarte, foarte puțin și acesta a început să se facă așa cam numai după jumătate de oră să se coloreze. Deci aș zice că e cât de cât ok. Mie îmi place să fac brânzica cream cheese acasă, cel mai bun, mai ales la Thermomix. Îți trimit rețeta, scrie sănătate, îți trimit rețeta, îți trimit și lista pentru creșterea imunității. Ce fac eu cu copiii mei ca să aibă o imunitate puternică și urmărește-mă pentru că urmează încă câteva capitole interesante să vedem ce mai descoperim în lactatele noastre.